Ai intrat vreodată într-un hotel de lux și te-ai întrebat cum reușesc să facă totul să miroasă atât de incredibil de proaspăt și curat? Acea aromă care te face să simți că te afli într-un loc special, unde fiecare colțișor a fost îngrijit meticulos. Ei bine, permite-mi să-ți spun ceva. Acea aromă nu este întâmplătoare și nu trebuie să cheltui o avere pentru a o avea în propria casă. În acest videoclip voi dezvălui 10 secrete pe care cele mai bune hoteluri din lume le folosesc pentru a menține acel miros profund de curățenie pe care îl iubim cu toții. Și partea cea mai bună este că poți aplica fiecare dintre aceste trucuri cu lucruri pe care probabil le ai deja acasă sau pe care le poți găsi cu ușurință. Uite, cu toții ne dorim ca locuințele noastre să miroasă frumos, nu-i așa? Dar uneori, indiferent cât de mult curățăm, mirosurile neplăcute se întorc a doua zi. Bucătăria miroase a mâncare, baia are acel miros de mucegai, dormitoarele își pierd prospețimea. Și este frustrant pentru că depui efort, dar rezultatul nu durează. Acum imaginează-ți că poți rezolva asta odată pentru totdeauna. Imaginează-ți că deschizi ușa de la intrare și simți aroma aceea de hotel de 5 stele, cea care te face să zâmbești și să simți că totul este perfect. Ceea ce este în joc aici nu este doar mirosul casei tale, este vorba despre cum te simți în propriul spațiu. Este vorba de liniștea sufletească de a primi oaspeți în vizită, fără să-ți faci griji pentru mirosurile neplăcute. Este vorba de mândria, de a ști că locuința ta reflectă grija pe care i-ai acordat-o și dacă pleci acum, vei rata tehnici profesionale care transformă complet felul în care miroase casa ta, unele dintre ele fiind atât de simple încât vei fi uimit. Rămâi până la sfârșit, pentru că secretul final este cel mai puternic dintre toate și face toată diferența dintre o casă care miroase frumos și una care miroase a hotel de lux. Sfatul 1. Puterea ventilației încrucișate strategice. Înainte de a vorbi despre parfumuri și produse, trebuie să discutăm despre cel mai elementar, dar adesea trecut cu vederea, elementul, aerul proaspăt. Hotelurile de lux au sisteme avansate de ventilație, dar puteți obține ceva foarte similar cu ceea ce se numește ventilație încrucișată strategică. Ce înseamnă asta? Înseamnă deschiderea strategică a ferestrelor pentru a crea curenți de aer care să împrospăteze cu adevărat întreaga atmosferă a casei dumneavoastră. Nu este vorba doar de a deschide o fereastră atunci când îți amintești. Este vorba de a o face intenționat, cu un plan. Ideal ar fi să o faci dimineața de vreme, când aerul este cel mai proaspăt și mai curat, înainte ca ziua să se încălzească. Deschide ferestrele pe laturile opuse ale casei. De exemplu, dacă deschizi o fereastră în sufragerie și alta într-un dormitor pe cealaltă parte, aerul va curge de la un capăt la altul, ducând departe toate mirosurile acumulate din timpul nopții, umiditatea și aerul înăbușitor. Fă asta cel puțin 15 sau 20 de minute în fiecare zi. Dacă poți face asta de 2 ori pe zi, cu atât mai bine, o dată dimineața și o dată seara. Acest obicei simplu elimină mirosurile care rămân prinse în țesături, covoare și perdele. Pentru că iată secretul pe care mulți nu-l știu. Mirosurile neplăcute nu se găsesc doar în gunoi sau în baie. Ele plutesc în aer, agățându-se de tot ce se află în casa ta. Hotelurile înțeleg că aerul stagnant este inamicul numărul 1 al unui miros plăcut. De aceea sistemele lor sunt concepute pentru a reîmprospăta constant aerul. Nu aveți nevoie de un sistem scump. Trebuie doar să fiți consecvenți cu această practică și veți observa diferența din prima zi. Casa dumneavoastră va mirosi mai proaspăt, mai vibrant. Și acesta este primul pas, fundația pe care toate celelalte secrete vor funcționa mult mai bine. Pentru că nu are rost să folosiți odorizante de cameră dacă aerul din casa dumneavoastră este închis. Mai întâi reîmprospătați, apoi adăugați parfum. În această ordine. Sfatul 2. Bicarbonat de sodiu în locuri strategice. Acum haideți să vorbim despre un truc folosit pe scară largă în industria ospitalității, dar despre care aproape nimeni din afara ei nu știe. Acesta implică utilizarea bicarbonatului de sodiu nu doar pentru curățenie, ci și ca neutralizator permanent de mirosuri în locuri strategice din casă. Bicarbonatul de sodiu are o proprietate incredibilă. Absoarbe mirosurile neplăcute,
în loc să le mascheze doar cu parfum. Unde ar trebui să-l pui? În primul rând, pe fundul tuturor coșurilor de gunoi. Înainte de a-l pune în pungă, presără un strat bun de bicarbonat de sodiu. De fiecare dată când arunci ceva care ar putea mirosi urât, bicarbonatul de sodiu va neutraliza mirosul respectiv, înainte ca acesta să se răspândească în bucătărie. În al doilea rând, în interiorul dulapurilor în care îți ții hainele, mai ales dacă sunt dulapuri pe care nu le deschizi foarte des. Pune un recipient mic cu bicarbonat de sodiu într-un colț. Hainele tale vor mirosi proaspăt mult mai mult timp. În al treilea rând, și acesta este esențial, puneți bicarbonat de sodiu sub chiuvetele din bucătărie și din baie. Aceste zone acumulează umezeală și mirosuri foarte ușor. Un recipient deschis cu bicarbonat de sodiu va acționa acolo zi și noapte pentru a menține totul neutru. În al patrulea rând, dacă aveți covoare sau carpete, în special în zone cu trafic intens, presărați bicarbonat de sodiu pe ele, lăsați-l să stea o jumătate de oră, apoi aspirați. Acest lucru elimină mirosurile prinse în fibre pe care adesea nici nu le observați până nu scăpați de ele. În al cincilea rând, interiorul frigiderului. Acesta este un clasic, dar funcționează. O cutie deschisă de bicarbonat de sodiu, în spatele frigiderului, absorbe toate mirosurile alimentare care se acumulează în timp. Schimbați-o la fiecare 2 luni. Bicarbonatul de sodiu este ieftin, natural, nu conține substanțe chimice dure și, cel mai important, chiar funcționează. Nu maschează și nu acoperă mirosurile. Le absoarbe și le neutralizează. Hotelurile știu acest lucru, motiv pentru care îl folosesc în zonele în care controlul mirosurilor este esențial. Și acum puteți face și dumneavoastră acest lucru. Este o investiție minimă care dă rezultate maxime. Începeți astăzi și veți vedea cum mirosurile neplăcute încep să dispară din casa dumneavoastră. Sfatul 3. Tehnica prosoapelor parfumate. Acesta este unul dintre secretele mele preferate și este ceva ce hotelurile de lux fac automat, dar aproape nimeni acasă nu profită de el. Este vorba despre utilizarea strategică a prosoapelor parfumate, astfel încât întreaga baie și dormitoarele să miroasă minunat tot timpul. Nu este vorba doar despre spălarea prosoapelor cu balsam de rufe. Este vorba despre a le oferi o notă suplimentară, care le transformă în difuzoare naturale de parfumuri. Iată cum se face. Când speli prosoapele, adaugă câteva picături de ulei esențial în balsamul de rufe în timpul ultimei clătiri. Poate fi lavandă, eucalipt, mentă, orice îți place mai mult. Nu ai nevoie de mult. 5 sau 6 picături sunt suficiente. Prosoapele vor absorbi parfumul și de fiecare dată când le folosești sau pur și simplu le agăți în baie, vor elibera acea aromă proaspătă, ușor, dar constant. Dar există un nivel și mai avansat. După ce ați uscat prosoapele, pulverizați-le ușor cu apă amestecată cu câteva picături de ulei, esențial într-o sticlă cu pulverizator. Doar câteva pulverizări. Acest lucru reîmprospătează parfumul și îl menține proaspăt. Hotelurile fac acest lucru înainte de sosirea oaspeților. Fiecare prosop miroase perfect, iar acest detaliu este imediat observabil. Puteți face același lucru acasă. Și nu doar cu prosoapele. De asemenea cu lenjerie de pat, perne decorative, orice material textil care este la vedere. Secretul este că țesăturile absorb și eliberează parfumurile mult mai bine decât aerul în sine. De aceea, hotelurile acordă atât de multă atenție lenjeriei de pat și prosoapelor, pentru că știu că acestea sunt elemente cheie în crearea acelei experiențe cu adevărat curate. Și când tu sau oricine intră în casa ta, atingi un prosop care miroase uimitor sau te așezi pe o canapea cu perne parfumate, acea senzație de lux este imediat evidentă. Nu costă aproape nimic, necesită doar adăugarea unui pas suplimentar la rutina ta de spălat rufe. Dar acest pas face o diferență enormă. Înainte de a continua, vreau să vă întreb ceva. Până acum, care dintre aceste sfaturi v-a plăcut cel mai mult sau pe care simțiți că trebuie să-l aplicați chiar acum? Scrieți-l în comentarii. Îmi place să citesc ce împărtășiți. Multe idei pentru videoclipuri noi vin de acolo, iar părerea voastră poate ajuta și alte persoane care trec prin aceeași situație. Așa că derulați puțin în jos, lăsați comentariul vostru
și apoi reveniți, pentru că mai sunt câteva sfaturi foarte importante care urmează. Sfatul 4. Adăugați parfum în apa de curățare. Iată ceva ce va schimba complet modul în care faci curățenie și rezultatele pe care le obții. Hotelurile nu curăță doar cu apă și săpun obișnuit. Își parfumează apa pe care o folosesc pentru ștergerea pardoselilor, curățarea suprafețelor, totul. Și poți face exact același lucru acasă. Este atât de simplu încât te vei întreba de ce nu ai mai făcut-o până acum. Când dai cu mopul pe podea, nu folosi doar apă și săpun. Adaugă câteva picături de ulei esențial sau chiar un strop de balsam de rufe în apă. Nu ai nevoie de mult. Scopul nu este să faci podeaua alunecoasă, ci să-i dai un miros plăcut și persistent. De fiecare dată când dai cu mopul, nu numai că vei curăța, dar vei lăsa în urmă și un parfum proaspăt care va dura ore întregi. Același lucru este valabil și pentru curățarea blaturilor, meselor și mobilierului. Preparați o soluție într-o sticlă cu pulverizator cu apă, puțin oțet alb pentru dezinfectare și câteva picături de ulei esențial. Pulverizați și curățați. Oțetul elimină bacteriile și mirosurile, iar uleiul esențial lasă un parfum care conferă întregii suprafețe o notă de prospețime. Hotelurile folosesc produse specializate, dar principiul de bază este același. Curăță și împrospătează în același timp. Această metodă are un avantaj uriaș. Nu numai că îmbunătățește mirosul în timp ce curățați, ceea ce este deja grozav pentru că face sarcina mai plăcută, dar lasă și o aromă persistentă. Imaginează-ți că îți cureți sufrageria într-o zi de luni. Cu această metodă, miercuri sufrageria ta va avea în continuare acea notă de prospețime. Nu va fi la fel de puternică ca în prima zi, dar va fi acolo, amintindu-ți că locuința ta este curată și bine întreținută. Și încă un detaliu important. Atunci când adaugi parfum în apa de curățare, lucrezi inteligent. Nu adaugi un pas în plus. Valorifici ceva ce faci deja, curățenia, pentru a atinge două obiective simultan. Aceasta este eficiență. Asta fac profesioniștii. Și acum poți și tu. Sfatul 5. Lumânări și difuzoare în puncte cheie. Hotelurile de lux știu că parfumul nu ar trebui să fie uniform în toată camera. Ar trebui să existe puncte focale unde aroma este cea mai puternică, iar aceste puncte sunt plasate strategic. Puteți face același lucru acasă, folosind lumânări parfumate și difuzoare de uleiuri esențiale în locații specifice unde impactul va fi cel mai mare. Primul punct cheie este intrarea în casa ta. Acolo îți vei crea prima impresie, atât tu cât și orice vizitator. Așează un difuzor sau o lumânare parfumată pe o măsuță, lângă ușă. Când cineva intră, primul lucru pe care îl va observa este aroma respectivă, iar imediat se creează senzația că intră într-un spațiu special, bine întreținut. Hotelurile plasează difuzoare mari în holuri tocmai din acest motiv. Primele impresii sunt de durată. Al doilea aspect este baia principală. Băile au tendința de a acumula umezeală și mirosuri neplăcute, indiferent cât de bine le curățați. O lumânare parfumată sau un difuzor în baie menține aerul proaspăt. Alegeți parfumuri de citrice sau eucalipt, care pe lângă faptul că miros bine, au proprietăți care ajută la combaterea umidității. Al treilea punct este dormitorul tău. Aici, parfumul ar trebui să fie mai blând și mai relaxant. Lavandă, vanilie, mușețel, ceva care ajută la crearea unei atmosfere odihnitoare. Pune un difuzor pe noptieră sau aprinde o lumânare cu o jumătate de oră înainte de culcare. Acest ritual nu numai că va face ca camera ta să miroasă uimitor, dar te va ajuta și să te relaxezi și să dormi mai bine. Al patrulea punct este camera sau spațiul în care petreci cel mai mult timp. Aici poți fi mai creativ cu parfumurile. Schimbă-le în funcție de anotimp. Iarna, parfumuri mai calde, precum scorțișoară sau vanilie. Vara, parfumuri proaspete, precum lămâie sau mendă. Hotelurile fac acest lucru pentru ca fiecare spațiu să aibă propria personalitate aromatică, iar acest lucru funcționează perfect. Nu trebuie să-ți umpli casa cu lumânări și difuzoare peste tot. Asta poate fi copleșitor. Ceea ce ai nevoie este să fii strategic. Alege 3 sau 4 zone cheie și concentrează-te asupra lor. În acest fel, obții echilibrul perfect între o aromă plăcută și o ambianță naturală.
Și când combini asta cu celelalte secrete pe care ți le-am împărtășit deja, casa ta va mirosi ca acele hoteluri în care vrei să stai pentru totdeauna. Apropo, dacă acest videoclip te ajută și simți că te susține în viața de zi cu zi, ia în considerare să devii membru al canalului. Devenind membru, nu numai că susții munca noastră și ne ajuți să continuăm să creăm videoclipuri care inspiră și motivează mulți oameni, dar primești și beneficii exclusive, cum ar fi conținut bonus, materiale detaliate și câteva surprize pregătite cu dragoste pentru comunitate. Sprijinul tău face o mare diferență. Dacă rezonează cu tine, apasă butonul de alăturare de mai jos și alătură-te astăzi. Acum, hai să revenim la videoclip. Sfatul 6. Curățarea profundă a textilelor și a tapițeriei. Acesta este un secret care trece adesea neobservat, dar este fundamental. Hotelurile nu curăță doar podelele și suprafețele. Acordă o atenție deosebită textilelor și tapițeriei, deoarece știu că acolo se acumulează cele mai încăpățânate mirosuri. Canapeaua, perdelele, covoarele, pernele, toate acestea absorb în mod constant mirosuri. Și dacă nu le curățați corespunzător, casa dumneavoastră nu va mirosi niciodată cu adevărat proaspăt, indiferent cât de mult curățați totul în rest. Începeți cu perdelele. Mulți oameni le spală o dată sau de 2 ori pe an, dacă nu chiar atât. Dar perdelele sunt acolo în fiecare zi, absorbind mirosurile de la gătit, praful de afară și umezeala. Spălați-le cel puțin o dată la 2 luni. Dacă nu le puteți spăla atât de des, pulverizați-le măcar cu un amestec de apă și oțet alb sau cu apă și ulei esențial. Lăsați-le să se usuce la aer. Acest lucru le împrospătează și elimină mirosurile, fără a fi nevoie de o spălare completă. Acum, pentru canapea și fotolii. Iată un sfat de expert. Presărați bicarbonat de sodiu pe întreaga suprafață a canapelei. Nu faceți economii. Acoperiți bine. Lăsați să stea cel puțin o oră, 2 e mai bine. Apoi aspirați tot bicarbonatul de sodiu. Ceea ce tocmai ați făcut este să extrageți toate mirosurile care au fost prinse în material. Veți observa imediat diferența. Pentru un impuls suplimentar, înainte de a aplica bicarbonatul de sodiu, pulverizați ușor canapeaua cu apă infuzată cu ulei esențial. În acest fel, bicarbonatul de sodiu va lăsa și un miros plăcut, absorbind în același timp mirosurile neplăcute. Covoarele au nevoie de același tratament. Și nu doar cele mari. Chiar și covoarele mici pe care le aveți în hol, baie și bucătărie. Aceste covoare sunt ca niște bureți pentru mirosuri, spălați-le regulat. Și între spălări, folosiți trucul bicarbonatului de sodiu. Hotelurile aspiră și curăță covoarele în fiecare zi, pentru că știu că acolo se blochează mirosul de pantofi, de exterior, de tot. Și un ultim detaliu despre textile, pernele și pernele. Pernele pe care dormiți trebuie spălate la fiecare 3 luni. Și pernele decorative. Dacă au huse detașabile, spălați-le regulat. Dacă nu, măcar înmuiați-le bine cu bicarbonat de sodiu. Când textilele sunt proaspete și curate, întreaga casă miroase diferit. Este o schimbare profundă, nu una superficială. Și exact asta ne propunem. Sfatul 7. Secretul oțetului alb în baie. Oțetul alb este unul dintre cele mai subapreciate produse de curățenie pentru uz casnic, iar hotelurile știu bine acest lucru. Nu numai că curăță și dezinfectează, dar elimină și mirosurile neplăcute la sursă. Iar în baie, unul dintre locurile unde mirosurile neplăcute tind să se acumuleze, oțetul alb este cel mai bun prieten al tău. Iată cum se folosește corect. Mai întâi, pentru toaletă. O dată pe săptămână, turnați o cană de oțet alb în vasul de toaletă, lăsați să acționeze o jumătate de oră, apoi periați și trageți apa. Acest lucru îndepărtează calcarul, petele și toate mirosurile care se acumulează. Dacă aveți o problemă severă cu mirosul, faceți acest lucru de 2 ori pe săptămână, până când observați o îmbunătățire. În al doilea rând, scurgerile de la duș și chiuvetă. Mirosurile neplăcute din baie provin adesea de la scurgeri. Părul, reziduurile de săpun și murdăria se acumulează acolo și în timp încep să miroasă îngrozitor. O dată pe săptămână turnați o jumătate de cană de bicarbonat de sodiu în scurgere, urmată de o cană de oțet alb. Va face spumă. Lăsați să acționeze timp de 15 minute, apoi lăsați să curgă apă fierbinte în scurgere.
Acest lucru curăță țevile și elimină mirosurile la sursă. În al treilea rând, suprafețele din baie. Preparați o soluție din părți egale de oțet alb și apă într-o sticlă cu pulverizator. Folosiți-o pentru a curăța chiuveta, cada, pereții dușului și plăcile. Oțetul dizolvă reziduurile de săpun, elimină bacteriile și lasă totul impecabil, fără mirosuri chimice dure. Și dacă vă faceți griji în privința unui miros persistent de oțet, nu vă faceți griji. Mirosul de oțet se evaporă rapid, lăsând doar prospețime. În al patrulea rând, perdeaua de duș, fie că este din material textil sau plastic. Spălați-o cu oțet alb în mașina de spălat. Aceasta îndepărtează mucegaiul, petele și mirosurile neplăcute. Și dacă aveți mucegai vizibil în rostul dintre plăci, aplicați oțet alb pur cu o periuță de dinți veche, lăsați-l să acționeze și apoi clătiți. Oțetul alb nu maschează mirosurile precum unele produse comerciale. Le elimină. Și exact asta ne dorim. O baie care miroase cu adevărat curat, nu ca substanțele chimice sau parfumurile care doar acoperă problema. Hotelurile folosesc produse profesionale, dar multe dintre ele sunt pe bază de oțet sau conțin acizi similari. Așadar, folosiți aceeași știință, doar cu un produs natural accesibil, ușor de găsit. Sfatul 8. Plante naturale care purifică aerul. Iată un secret care combină frumusețea, natura și funcționalitatea. Hotelurile de lux nu se bazează doar pe substanțe chimice și alte produse. De asemenea, folosesc plante care purifică în mod natural aerul și ajută la menținerea unui mediu proaspăt. Și poți face același lucru acasă. Nu ai nevoie de o grădină interioară. Trebuie doar să alegi plantele potrivite și să le plasezi în locurile potrivite. Există plante care sunt deosebit de eficiente în eliminarea toxinelor din aer și în adăugarea de oxigen proaspăt. Prima este potosul. Este o plantă foarte ușor de îngrijit, aproape imposibil de ucis și excelentă la absorbția substanțelor care cauzează mirosuri. Puneți una în bucătărie sau în baie. Va funcționa constant pentru a menține aerul mai curat. A doua este planta șarpelui. Această plantă este uimitoare, deoarece eliberează oxigen noaptea, spre deosebire de majoritatea plantelor. Asta o face perfectă pentru dormitorul tău. De asemenea, absoarbe umezeala din aer, ceea ce ajută la prevenirea acelui miros de mucegai pe care îl au uneori dormitoarele. A treia este lavanda. Dacă o poți păstra într-un ghiveci cu lumină bună, lavanda nu numai că miroase uimitor, dar are și proprietăți relaxante. A o avea în casă este ca și cum ai avea un odorizant natural de cameră, care este și frumos la privit. A patra este bambusul norocos. Deși tehnic nu este bambus, este o altă plantă purificatoare de aer care, conform unor credințe, aduce energie bună. Așezați-o în sufragerie sau în holul de la intrare. Este atât decorativă cât și funcțională. Important nu este să-ți umpli casa cu plante, ci să alegi 2 sau 3 care adaugă cu adevărat valoare. Hotelurile plasează plante în locații strategice, pentru că înțeleg că o plantă bine amplasată poate transforma complet atmosfera unui spațiu, nu doar datorită parfumului sau purificării aerului, ci și datorită vibrației vizuale pe care o aduce. Și plantele au un alt avantaj. Sunt naturale. Nu conțin substanțe chimice. Nu au nevoie de electricitate, doar apă, lumină și puțină îngrijire. Și în schimb, îți oferă un aer mai curat, o notă de natură în casa ta și acea notă de eleganță care face ca locuința ta să se simtă mai mult ca acele spații luxoase în care totul este gândit cu atenție. Înainte de a trece la ultimele 2 secrete, vreau să vă întreb din nou: ați încercat vreunul dintre aceste sfaturi sau există unul care vă entuziasmează în mod special? Spuneți-mi în comentarii ce părere aveți despre toate acestea și dacă ați observat deja vreo schimbare în casa voastră. Îmi place să aud ce funcționează pentru voi, iar experiențele voastre îi pot inspira pe alții care urmăresc acest videoclip. Așa că acordați-vă o secundă, lăsați un comentariu și apoi vom reveni la ultimele 2 secrete care sunt cu adevărat puternice. Sfatul 9. Regula zilnică de 5 minute. Acest sfat este probabil cel care îți va schimba cel mai mult viața, deoarece nu este vorba despre o curățenie temeinică o dată pe săptămână. Este vorba despre crearea unui obicei zilnic
care să mențină casa miroasă minunat tot timpul. Hotelurile nu așteaptă până când există murdărie vizibilă pentru a curăța. Curăță constant. Și poți aplica aceeași filozofie cu doar 5 minute pe zi. Iată cum funcționează regula celor 5 minute. În fiecare zi, petrece doar 5 minute verificând rapid casa, concentrându-te pe zonele cu mirosuri neplăcute. Nu cureți totul. Faci întreținere preventivă. Începe în bucătărie, verifică dacă există ceva în chiuvetă care trebuie spălat, șterge rapid blatul de lucru, deschide o fereastră pentru o clipă dacă nu ai făcut-o deja. Apoi, mergi la baie, pulverizează puțină soluție de oțet în chiuvetă și curăț-o. Șterge rapid oglinda. Asigură-te că nu există prosoape ude prin preajmă. Apoi mergi în dormitor. Deschide fereastra, chiar dacă este doar pentru 5 minute. Fă patul. Strânge orice haine care nu-și fac loc. În cele din urmă în sufragerie. Strânge orice nu-și face locul. Șterge rapid suprafețele vizibile cu o cârpă. 5 minute, asta e tot. Dar acele 5 minute pe zi înseamnă că nu ajungi niciodată în punctul în care casa ta acumulează suficientă murdărie și mirosuri pentru a necesita o curățenie temeinică de urgență. E ca întreținerea mașinii. Dacă schimbi uleiul în mod regulat, motorul durează mai mult și funcționează mai bine. Dacă aștepți până când motorul se strică, atunci ai o problemă mare. Hotelurile înțeleg perfect acest principiu. De aceea miros întotdeauna bine. Nu pentru că fac o curățenie temeinică în fiecare zi, ci pentru că fac constant lucruri mărunte care previn acumularea problemelor. Și când aplici acest lucru în casa ta, vei observa că menținerea ordinii și a mirosului plăcut încetează să mai fie o corvoadă și devine automată, aproape fără efort. Acest obicei de 5 minute are și un efect psihologic puternic. Când știi că locuința ta este mereu în stare bună, te simți mai calm, mai stăpân pe sine. Nu trăiești cu acea anxietate de a crede că ar trebui să faci curățenie, dar nu ai timp. Pentru că deja o faci, câte puțin în fiecare zi, și acel puțin lucru se adună pe termen lung. Sfatul 10. Ritualul personal de parfumare al casei tale. Și acum ajungem la ultimul secret, cel mai important dintre toate. Aceasta este ceea ce diferențiază o casă care miroase frumos de o casă care are propriul parfum distinctiv, precum acele hoteluri unde mirosul este atât de special, încât ți-l amintești ani mai târziu. Este vorba despre crearea parfumului personal al casei tale, o combinație unică ce devine identitatea aromatică a acesteia. Cele mai bune hoteluri nu folosesc parfumuri generice. Au propriul parfum distinctiv, creat special pentru ele, care devine parte a brandului lor. Poți face ceva similar acasă. Nu trebuie să plătești pentru un parfum exclusiv. Trebuie doar să experimentezi până găsești combinația perfectă. Iată cum se face. Alege 3 uleiuri esențiale pe care le iubești și care se completează bine. De exemplu, lavandă cu lămâie și eucalipt. Sau mentă cu portocală și vanilie. Ideea este să combini o notă proaspătă, o notă citrică sau de plante și o notă caldă. Această combinație creează profunzime și complexitate. După ce ai ales amestecul, folosește-l peste tot. În apa de curățat, în difuzoare, în lumânări, când speli rufele. Întotdeauna același amestec. În timp, acel parfum îți va pătrunde în casă, în perdele, pe canapele, pe pereți, și când cineva intră în casa ta, va mirosi ceva ce nu poate identifica exact, dar care îi va părea incredibil, unic, special. Acest ritual de a-ți crea propriul parfum te conectează și emoțional. Acel parfum va deveni mirosul casei tale, sanctuarul tău. Și de fiecare dată când îl vei mirosi, vei simți acea senzație că te afli în propriul tău spațiu, în siguranță și confortabil. Este ceva foarte personal și foarte puternic. Hotelurile investesc masiv în acest domeniu, deoarece știu că parfumul creează memorie emoțională. Oamenii își amintesc mai mult ce miros decât ce văd. Așadar, atunci când creezi un parfum caracteristic pentru casa ta, creezi ceva care merge dincolo de simpla senzație de bun miros. Creezi o atmosferă, o experiență. Și acesta este sfatul perfect pentru a încheia, deoarece cuprinde tot ce am discutat. Nu este vorba despre produse scumpe sau tehnici complicate. Este vorba despre a fi atent, a fi consecvent și a alege lucruri pe care le iubești cu adevărat. Este vorba despre a-ți trata casa
cu aceeași grijă și atenție pe care hotelurile o acordă spațiilor lor. Pentru că locuința ta o merită și tu la fel. Și astfel am ajuns la finalul acestor 10 secrete care vor transforma complet felul în care miroase casa ta. Gândește-te la tot ce tocmai am acoperit. Ventilație strategică care împrospătează aerul în fiecare zi. Bicarbonat de sodiu în locuri cheie care absoarbe mirosurile fără efort. Prosoape parfumate care transformă fiecare baie într-o experiență luxoasă. Apă de curățare aromatică care lasă o urmă de prospețime de fiecare dată când cureți. Lumânări și difuzoare în locuri strategice care creează atmosfere distincte în fiecare cameră. Curățare profundă a textilelor care elimină mirosurile la sursă. Oțet alb în baie care dezinfectează și împrospătează fără substanțe chimice dure. Plante care purifică aerul în mod natural și frumos. Regula zilnică de 5 minute care ține totul sub control fără efort. Și în final, parfumul tău personal, acea combinație unică ce face ca locuința ta să miroasă ca nimeni alta. Fiecare dintre aceste secrete face diferența în sine, dar când le combini pe toate, când le incluzi în rutina ta, schimbarea este incredibilă. Casa ta nu va mirosi doar bine. Va mirosi ca acele locuri în care te simți special, îngrijit și împăcat. Și vei realiza acest lucru fără a cheltui o avere, fără produse complicate, doar cu atenție, consecvență și aceste trucuri profesionale pe care acum le știi. Acum vine partea importantă. Tot ce am împărtășit cu tine este inutil dacă nu îl pui în practică. Așa că te provoc să alegi cel puțin 3 dintre aceste secrete astăzi și să începi să le aplici. Nu aștepta o zi perfectă sau ca locuința ta să fie impecabilă. Începe acum. Deschide ferestrele și creează ventilație încrucișată. Pune bicarbonat de sodiu în coșurile de gunoi. Pregătește-ți apa parfumată pentru curățenie. Fă primul pas. Și vreau să-mi spui cum merge. Revino la acest videoclip peste o săptămână și lasă un comentariu în care să-mi spui ce schimbări ai observat. Ce secrete ți-au funcționat cel mai bine? Ce te-a surprins? Pentru că acele comentarii nu numai că mă ajută să creez videoclipuri mai bune, dar îi ajută și pe toți cei din această comunitate care caută aceleași soluții ca tine. Dacă acest videoclip te-a ajutat, dacă ai învățat ceva ce vei folosi cu adevărat, te rog să-i dai un like. Acel mic buton face o diferență enormă în a ajuta mai mulți oameni să găsească acest conținut. Și dacă nu ești deja abonat la canal, acum este momentul perfect să o faci. Aici împărtășim sfaturi practice, idei care chiar funcționează și întotdeauna cu scopul de a-ți face viața mai ușoară și casa mai plăcută. Așadar, abonează-te și activează notificările pentru a nu rata niciun videoclip nou. Înainte de a pleca, vreau să te întreb ceva foarte special. Dacă acest videoclip te-a ajutat, ți-a oferit idei sau te-a făcut să te simți mai puțin singur, te rog să iei în considerare să devii membru al canalului. A fi membru nu înseamnă doar o modalitate de a susține conținutul. Înseamnă a face parte dintr-un grup mai unit, cu acces la beneficii exclusive, conținut bonus și sprijin suplimentar pentru viața ta de zi cu zi. Datorită membrilor noștri putem continua să înregistrăm, să îmbunătățim calitatea și să-ți oferim videoclipuri noi care inspiră și ajută atât de mulți oameni. Dacă dorești să faci parte din acest proces, dă click pe Alătură-te mai jos și alege planul care ți se potrivește cel mai bine. Ne-ar plăcea să te avem ca parte a familiei noastre. Nu uita, casa ta poate mirosi la fel de uimitor ca orice hotel de lux. Nu este vorba despre noroc sau bani. Este vorba despre a ști ce să faci și a face acel lucru în mod constant. Și acum știi, ai toate secretele. Tot ce-ți mai rămâne este să le pui în practică și să te bucuri de rezultate. Ne vedem în următorul videoclip și până atunci, fie ca locuința ta să miroasă mereu ca acel loc special în care îți place să fii.